Salutare tuturor și bine găsit în nou videoclip. Astăzi o să fac un tutorial cum să faceți o rachetă în Minecraft. Pentru asta trebuie să puneți pe jos să fie 5 pe 5. Și trebuie aici în partea asta 5. Trebuie să-l marcați cu ce vreți voi, nu contează. Cum are cu orice să spun. Apoi faceți următoarea chestie. Puneți unul aici, unul aici, unul aici și unul aici. Și dacă să vă mai ajută și așa, puneți unul în mijloc și vedeți că vede distanță de 1. Deci asta aici nu aveți nevoie. Deocamdată punem apoi slime în genul acesta. Așa. Bun. Acum punem un observer acolo jos și unul ăsta așa sus. Bun. După asta punem în sus două blocuri din acestea și apoi punem un observer care să fie cu acesta roșu în sus. Bun. Și punem aceste sticky pistonuri în jos. Deci trebuie să fie neapărat cu punctul acela roșu să fie în jos, altfel nu o să meargă. Și bineînțeles nici pe java ei nu o să meargă. Dacă încercați. Bun. Și cam asta ar fi. Însă, dacă să mă arătăm mai șmecher, puneți aici așa, să arate. Bun. În momentul în care eu voi pune acest bloc aici jos, această rachetă va porni în spațiu, să zic așa. Cum puteți vedea, doar o să mie în care eu nu punem așa bine. Bune, fie să așa putea să se vedea așa. Și s-a oprit. Asta în cazul în care vreți să opriți, nu știu, să zic că faceți așa o lună custom și vreți să-l opresc aici pe lună. Să zic așa. Dacă nu, iată va merge până la limita de blocuri. Adică nu știu, la minus nu știu cât, cu nu știu cât. Nu știu, până când arată. Am un chiar de da. Cam asta a fost tutorialul, noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!